Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. În vlogul de astăzi vreau să vă prezint noua mea volieră pentru porumbei voiajori. Nu știu dacă v-am zis, dar am în plan să mă înscriu la concursuri. Aici este trapă pe unde le dau drumul. Sunt 3 compartimente, o să intrăm și înăuntru după. Și aici o să fie intrările, dar momentan nu au sosit. Deci, haideți. Am băgat și zburătorii mei maturi aici. Momentan nu este totul gata, trebuie să pun grătare pe jos, să le cumpăr hrănitori și adăpătări noi. Și boxele am în plan să le schimb. Uși culisante, să ocupe mai puțin spațiu. Aici o să fie voliera puilor, deoarece pe acești căpriori pot pune odihnitori, deci am foarte mult spațiu. Și aici o să fie matca. Am acestea aici deoarece o să mă apuc de boxe astăzi împreună cu un prieten. Și sperăm la cât mai mulți pui. Haideți că am terminat și odihnitorile, boxele provizorii. Și aici am pus o scândură ca să stea mai bine. Am băgat aici 10 porumbei din matcă, deoarece o pereche avea ouă și n-am putut să o mut. Vreau neapărat să scot pui din acea pereche. Mai aveam încă o pereche ouă, numai că cât timp îi mutam, le-au mâncat găinile, au intrat pe lângă mine și n-am mai avut ce să fac. I-am mutat și pe aceea aici. Mai exact, femela aceasta și cu acest mascul. Momentan nu stau fiecare pe perechi, deoarece este și noapte, ne-a apucat noaptea, abia am băgat și sunt speriați acum, vă dați seama. Țin să menționez că voliera aceasta a durat în jur de 3 zile construcția ei și încă o zi tornatul cimentului, temelia. Țin să menționez că am făcut voliera împreună cu tatăl meu și un meseriaș de aici, de la noi, din Văleni. Și aici boxele și odihnitorile am fost ajutat de un prieten al meu, cu care am făcut și alte clipuri, dacă vă uitați pe cont. Deci, cam atât cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, apăsați și voi acolo pe butonul de like și ne vedem data viitoare. Acum, probabil, o să las niște cadre cu voliera sau cu construcția ei. Deci,